În materialul următor voi analiza în detaliu rezultatele recente ale alegerilor prezidențiale din România și mai ales impactul imediat pe care acestea le-au avut asupra economiei. Voi arăta reacția piețelor financiare concretizată prin scăderi notabile pe bursă și presiune asupra cursului de schimb al leului. De asemenea, voi explora decizia de a majora cuponul la titlurile de stat, o măsură ce reflectă în parte percepția de risc crescută în contextul politic actual. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că în materialul următor voi arăta de unde am plecat și unde am ajuns, inclusiv contextul actual după primul tur al alegerilor prezidențiale din mai 2025. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ați văzut devalorizarea leului față de euro? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Așa cum spuneam în episodul trecut, performanța burselor și a altor piețe financiare poate reflecta sentimentul investitorilor cu privire la starea economiei și investitorii sunt în marea lor masă oameni entuziaști, dar și ușor de speriat. A fost primul tur al alegerilor prezidențiale în România pe 4 mai 2025. Astăzi, pe 8 mai, când înregistrez, avem niște date statistice destul de clare. Prezența la urne a fost de 53,21%, adică din aproape 18 milioane au votat 9,5 milioane de români. Dintre aceștia, 5,7 milioane au fost din urban și 3,8 milioane rural. Au fost mai multe femei decât bărbați, cu 165.000. Rezultatele sunt așa cum vedem. În București, însă, Nicușor Dan a câștigat în toate sectoarele, mai puțin în sectorul 5, unde a câștigat Simion. Trec în turul 2, domnul George Simion cu aproximativ 41% dintre voturi, urmat de domnul Nicușor Dan cu 21% dintre voturi. Deci Simion are aproape dublul numărului de voturi față de primarul Nicușor Dan. Acestea fiind spuse, haideți să vedem ce efecte au avut aceste rezultate. Indexul BET, unde sunt listate principalele companii din România, a scăzut 3% luni după aflarea rezultatelor. A mai scăzut și marți, după care șocul pare că a mai trecut și vedem o stabilizare. Din punct de vedere valutar, vedem în ultimele zile o depreciere a leului față de euro, în sensul că din 2023 leul a avut un curs stabil cu euro de 4,97 de lei pentru un euro, în ultimele zile ajungând la peste 5,12 lei pentru un euro, în ciuda eforturilor făcute de BCR de a stabiliza acest curs. Asta reflectă frica investitorilor și faptul că se înghesuie să vândă activele din România. Dacă ne întrebăm de ce, eu nu pot să-mi explic decât prin faptul că politicile de extremă dreaptă și suveranismul nu sunt prea atrăgătoare pentru investitorii străini, mai ales pentru cei instituționali. Deci investițiile sunt strâns legate de încrederea pe care o au investitorii în acel activ, în cazul nostru, în companiile și țara noastră. Dacă nu au încredere că își vor recupera banii eventual și cu ceva profit, nu vor investi. Ba mai mult, vor vinde chiar și în pierdere ce active românești au. În același ton, dacă ne uităm la titlurile de stat, ultimele au fost emise pe 7 mai 2025 și putem vedea că randamentul oferit de stat, acel cupon, este de 8% la emisiunile în lei și 6,25% la emisiunea în euro. Acest lucru înseamnă că statul plătește o dobândă mai mare pentru a fi împrumutat. Ministerul Finanțelor a încercat să vândă obligațiuni pe 4 ani, dar băncile și investitorii au transmis oferte mult sub prospectul de 500 de milioane de lei al statului. Prin urmare, finanțele au respins ofertele. Este un scenariu care s-a repetat și a doua zi după primul tur al alegerilor, ulterior anulate de anul trecut, când pe primul loc a ieșit Călin Georgescu. Având cel mai mare deficit bugetar din UE de 9,3%, România este nevoită să scoată bani urgent. Avem acum ca țară perspectivă economică negativă și am ajuns la ultima treaptă recomandată investitorilor de agențiile de rating. De aici până la categoria junk nu mai este decât un pas. Junk înseamnă în engleză ceva lipsit de valoare, gunoi.
Anumite companii, cum sunt cele de asigurări, fondurile de investiții, fondurile de pensii, nu mai au voie prin legislația la care se supun să aibă expunere față de o asemenea țară. Ponderea datoriei publice în PIB este și ea la un nivel ridicat, 54,6% la finalul anului trecut. La polul opus, Germania, țările de jos, Danemarca sau Elveția sunt printre țările care au AAA, adică prezintă cel mai mare grad de încredere pentru investitori. Este foarte important să gândim la rece analizând datele concrete când vom vota în turul 2. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă apreciați conținutul postat și doriți să mă sprijiniți, vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un material nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ciclurile pieței și emoțiile care ne încearcă în fiecare dintre stadii.